Și bine v-a găsit la primul episod din GTA San Andreas Multiplayer pe Red Max. Acum eu deja cam prădat banii pe permis. Deci nu mă înjurați, de fapt nici n-ați avea de ce, pentru că nu, fără permis în GTA n-ai ce face. Adică pana mea. Poți să faci ceva. Să te plimbi aiurea. Pentru că jocul ăsta mai mult e făcut ca să, cum să zic eu, să ai mașină, să te plimbi. Oh, mă, o copilul. Stai, cred că am aici. Nu, e un polițist, am arăt. Eu vor ca pe casă. De ce? Pentru că sunt boss. Și niciodată nu vă duceți în locul ăla, pentru că acolo sunt gangsteri. Și nu cred că ați vrea. Da. De asta e avantajos spawnul la casă. Că îți dă full HP. Și știu o casă care are și chiria ieftină și OP de faină. Voi observați ce scrie aici? Să continuăm. Ok, hai să punem checkpoint-ul la... Da, am încercat să filmez și mi-am dat seama că nu mai am memorie. Și trebuie să eliberez un pic. Bine, aveam vreo 5 videoclipuri gata puse acolo, care erau deja postate și nu. Și comandele sunt destul de easy. Am jucat și de ce nu... Cred că unii se întreabă de ce n-am folosit numele contului Yamaship. Răspunsul este pentru că da. De fapt, pentru că am intrat pe unul, mi-am luat admin jail și pe unul mi-am luat bani pentru o lună. De ce? Pentru că foloseam ăsta, nu hack, ăsta, aveam licențe de arme, îmi luam arme ilegale și împușcam pe toată lumea. Prima dată am luat admin jail, după admin jail am continuat să fac chestia asta și mi-am luat ăsta și acum spart roțile polițiștilor și am cam... Na. Am cam luat admin jail. Vreau să văd dacă mi-a spawnat mașina care am încercat. Da, uitați cu mașina asta am venit eu prima dată. De ce? Pentru că am încercat să filmez prima dată și nu a mers. Bă, voi observați că numai două mașini mai este. Așa, stai. Tusle bă. Nu. Ok, merge. Și pentru cei care nu știu H-ul, stai, mergi? Ok, eu mă uitam la taste, nu mă judecați. Doamne! Ok, îmi place că e bușită. H-ul merge și caps lock-ul. Numai că caps lock-ul nu o să-l folosesc și poate o să mut de pe caps lock, o să-l mut pe eventual E sau ceva. What the fuck? Imbecilule. Ok, să continuăm mai bine până când nu mi-au și pe ăsta admin jail. Și sper că nu s-a auzit pe filmare ce am făcut aici. Cam scudui casca, sper să nu vină acela după mine. Cumpăr un telesa burrito. Da. Burrito. Poți să te duci la checkpoint-ul ăla pe care arată o felie de pizza și poți să-ți iei cât burrito vrei. Bine, credeți-mă că m-am prins că vreau să zic că mașina aia burrito. Doamna, fac și eu. Deci era un polițist exact în locul ăsta. Vedeți autobuzele? Normal stau acolo. Era un polițist care le-a pus, fără mașină, așa pur și simplu, împingându-le. Le-a pus. No, și să vedeți. Le-a împins. Stai. Am crezut că... Așa încet. Na, și ăla l-a mutat. După 5 minute vine să vadă dacă e acolo și spuse iară. Cine oare a făcut asta? Nu e în orice caz. Prima chestie, cred că ne vom lua o banana cu 250k.
Pentru că e ieftină și mașina e bună. Prinde 130, prinde. E bună, cu 0 on board, nicio problemă. După ce are vreo 100 on board, o vindem. Și mi-am amintit de o poveste. Mi-am cumpărat eu banana cu 250k. Și am vrut să o vând pe 300. Și eu în loc să scriu 300 de mii, ca să o dau cu 300 de K, eu am scris așa 300 K. În loc să scriu 300 de mii. No. Și mi-am văzut mașina cu 300 de mii. No, gândiți-vă cât de inteligent îs. Băi, atunci am și crepat. Mi-am pus target pe acela pe un cont, de aia mea. Și din cauza aia, cred că mi-am luat pe cont acela admin jail. Pentru că prima dată m-am băgat în jail cu anti 4, 1000 de mii, 1000. Domnule. Domne, așa e meri. Uite banca. Ce să mișcă acela cu o viteză? La asta cu bullet. Ok, prima dată când vedeți acolo officer, ceva de genul, nu știu cum se pronunță, nu-mi pasă, n-abla engleză, zice natural lui.xb, îi zice că trece la plătești R4 aul X Rești 2. Prima dată am crezut că eu, că niciodată nu mă uit la nume, când văd că scrie așa repede, mă uit, bă, oare nu sunt eu, și nu mă uit niciodată la nume. Și odată trece un polițist pe lângă mine și era unul și zice, oprește Rești 2. Opresc eu, am crezut că sunt eu și întreb pe polițist, ce doriți? Face către mine, taci un pic. Tot îl întreb ce vrei și zic eu, ăsta, pe mine m-ați oprit sau pe ăsta? Pe ăsta lat, mă. No, la fel. Ok, aici îmi place să urc ceva de genul. Dacă n-aș... De obicei așa cobor aici. Nu știu ce. Nu-mi place să bușesc. Uite, ceva de genul. Vreau să văd dacă nu... și am cam bușit-o, dar nu mi-a scos viața. Eu și vă arăt aici o rută destul de... simplă, care folosește mai toată lumea. Aici pe plasă este un loc destul de bun. Thanks, că m-ai întors. Hei, m-a întors. Nici numai unul știe ruta. Bine, cam în realitate n-ai ce face așa ceva, că... Nu, realitatea asta e San Andreas. Da! Și cred că am bușit-o, am blocat-o. E, pulanul meu. Și nu credeți că iau pe plajă, le iau ca și orice om normal. Tiră-i pe scări cu e. Cu viteză, urcăm scările. Ce fain am urcat. Am puțină viață. Nu. Eu acum checkpoint-ul cu acela vară ce fac eu de obicei. Location pentru a localiza unde poți lua vehiculul sau jobul tău. Sau jobul lui tău, da. Greu limbu română la mine. Așa. Nu știu, după ce termin de dus aceste pachete, cred că voi încheia și acest episod. Off camera voi face niște bani ca să-mi iau banana, care am zis, să închirie și o casă. Nu știu, oare să strâng mai bine, mai mult și mi-au un Previon. Previonul mai mișto. Sau Bravura. Avem un nou cuplu frumos. Og, Rico și Andreea Alexa. Da. Mult îmi pasă, ce să zic. Vând clan 3 capac. Capa are 40 de sloturi. E asta o modificat-o, e normal, n-are ce căuta aici. Hai mă, nu mai știu conduce.
O, Doamne! Ok, deci tu că nu pușca. Taximetristul ăla cred că o să primească report. Nu de la mine. Nu, serios, nu de la mine, că n-am dovezi. Dacă făceam un screen, atunci da. Ioi. În San Andreas, normal, îmi amintesc când trebuia să treci cu Big Smoke aici. Prima dată când am jucat prima dată San Andreas și făceam mișcările, misiunile, am crezut că Big Smoke e de-a nostru, dar ultima misiune, adică printre ultimile observă că e un tip rău și chiar la ultima misiune trebuie să-l omori. Nu, că o să fie un pic mai greu. Dar nu mai țin minte, știu că îl omoră greu, dar nu mai țin minte ce trebuie. Sărac. Știi că există /service taxi? Pentru că unii chiar, credeți-mă că unul întreba pe chat, așa cum vedeți anunț cu verde făcut, mă întreabă pe chat, cum pot să chem un taxiu? Deci acela e imbecil, știi? Deci, pe lângă că e prost și nu știe comenzile, mai și scrie pe chat cum să face în loc să scrie /report. Ioi, aici mi-a scăzut un pic frame-urile. E la asta. Ce faci, domnul? Ce faci, mă? Poate mă prinză mâine. Da! Acum! Și da, cred că aici se încheie și acest episod din San Andreas Multiplayer pe Red Max. Eu am fost Teama Ship. Voi ați fost cine ați fost. Și ne vedem data viitoare. Bye bye!